Filmează. Bună dimineața! În a treia săptămână de muncă. Ce faceți, oamenilor? Am fost anunțați deja că săptămâna asta nu o să fie foarte mult de muncă, așa că să sperăm că ne dă și nouă curse mai lungi ceva. Să-mi dea una pe zi așa lungă. Acum mergem și noi să alimentăm cu motorină. După aia mergem să ne conectăm containerul cu șasiul pe care l-am încărcat vineri, pentru că am terminat vineri în 12 ore 55, 57, ceva de genul, din 13, că nu mai aveam. Și mergem să alimentăm, conectăm și mergem la Antwerpen, că acolo trebuie să îl lăsăm. Să vedem ce se întâmplă după. Da. Yes. Bă, lovim ceva? Nu lovim nimic. Așa, gata. Hai că am terminat și cu asta, mi-au intrat 462 de litri. Să mergem acum la Berci repede, taci-mă din gură. Mergem acum repede la Berci, luăm containerașul și mergem direct la Antwerpen. Uite animalele astea cum s-au parcat pe aici. Filmează, mă. Filmează, ce strâmbăit. Bă, e foarte bine. Nu ne-a căzut containerul. L-am lăsat aici vineri seară. Și am avut un pic care și 28 de tone. E foarte greu. Și mă gândeam, poate cade naiba, poate se întâmplă ceva. Perfect, ia să vedem dacă trebuie să mai ridic un pic, că s-ar putea să mai trebuiască să ridic un pic de ea. Să fiu eu sigur. Da. Fac. Cam mult. Și acum intră perfect, ia să vezi cum vine după mine. Se aude acum, dung! Ce s-a așa de viață? S-a agățat, mă. S-a auzit dubios. Ce-a mai obosit? Mă, ce dracu? Bună dimineața! Bună dimineața! N-ai câștigat milionul ăla, a? Da, bă, am la banii. Da, bă, banii! Nu bani la bun, nu dea și bun, bani. Nu mi-a dat aminte. Dar ți-ai adus amintea seara, ai zis, băi, n-am jucat la loto, bă! Tu te duci acum, ce faci? Ulez cu ăsta și mă duc la Delta. M-a întrebat... Trăiască China. Da, m-a întrebat Dobra de dimineața la 7 fără. Și că e de dropul ăsta de vineri sau îi dai astăzi? Și zic că îi dau azi, nebunul, că ok, perfect. Ce pula mea cu aia? Zici că eu aveam vineri timp, îmi pune aia să mă să dau drop la container la gândea. Eu am zis că el prea se uită pe calculatorul ăla. Absolut deloc. Absolut deloc, nu se uită. Face așa la mișto. Nu se uită, mă, n-are nicio treabă. Că altfel vedea și el că n-am dat drop, încă n-am închis cursa, n-am făcut nimica. Adică cursa e acolo. Te uiți acolo, da. Cursa e acolo, eu n-am făcut nimica. Nu știu, la combinat atunci.
la combinat acolo? Ai pus în lume. Da. Eu sper să-mi dea și de acolo să mă dau Duisburg, nu știu. Ceva. Am băgat motorină, acum sunt pregătit de orice. O vină ca plan cu aia, la Edir. În Franța. Să te întorci sâmbătă. Vineri. Vineri. Vine și după noi? O, vine! Bă, ce tare! Băi, ce frumos e afară, bă, ia uite ce arașorit! Hai, ne auzim și noi mai acolo de pe drum. Dau hanoracul jos și mă pun la drum. Ia vedem. Așa. Opa. Hai să ieșim și din spălătorie și să mergem la încărcare, că s-au mișcat băieții ăștia. Fai de viața mea, rachetă. Mă gândeam că s-ar putea să ratez încărcarea. Dar am stat doar 40 de minute la spălătorie. Am încărcarea la 2:45 și eu fac vreo 20 de minute până acolo, până la încărcare. Deci nu ratez nicio încărcare. Eu aș bărui că e deschis, că n-ar avea de ce să nu fie deschis. Stai să spunem și noi centura, că bicul e ăsta urât. Ăla mie zice că merg cu 21? Vezi ce treabă. Stingești tu faza lungă, domne. Așa. Hai, du-te, liniștit. Că zbâre toba. Dacă ne punem noi aici, a? La fix. Mergi la coffee shop. Hai, bă, răbă, ne auzim după. Azi mergem să ne luăm și containerul, că astăzi nu prea mai e de treabă. Am făcut încărcare, am lăsat containerul ăla și ce să vezi, nu prea mai au de treabă oamenii ăștia. Și am venit aici până la Bruckmann acum să ne luăm ultimul job. Ne luăm aici containerul. Eu sunt unde trebuia să merg, mă? Stai că am și uitat. Stop, be. A, după hală. Mergem să ne luăm aici containerul. Îl ducem la RSC. Și cam astea sunt joburile pe ziua de azi. Nu mai avem ce să facem. Și ăștia, animalele ăștia, ce-mi trimit mie aici? Maimuțe care se bat în Zanzibar. Corectă viața asta? E corectă? Da, bun. Hai că revenim să vedem dacă... Cred că ne parcăm foarte devreme. S-ar putea la 6 și puțin să fiu... Schlafen. S-a terminat distracția. Am terminat astăzi ca boieri la 18. Și hai să vedem ce fac și colegii noștri la garaj. Că au mai terminat înaintea mea alții. Mai șmecher ca mine. Să vedem ce fac. Să-i prindem în acțiune acum. Ia. Mă, ce pula mea faceți, mă? Ăsta m-a rămbletuță. Mamă, cafea! Mai și pentru mine un păhărel acolo. Ce? Am mai și pentru mine un păhărel de cafea de Nu știu. Ce faci? Ți-am adus marfa, frate. Mersi, brother. A făcut de Halloween, ce frumos. Ce? Sticker, e de Halloween. The Bull Halloween. Am zis că vă prind în acțiune, că faceți ceva aici, nebunesc. Am făcut, te-am venit pentru te-am făcut pe venitul. Azi vă povestesc acum și dimineața asta, frate. Că am venit, am intrat pe planning, astăzi nu mai suntem la Berci, că nu prea e de treabă săptămânile astea, așa s-a anunțat. Și ne-au dat de luat un container de la Euromax. E unul, Dragoș, unul, trebuie să le ducem la heating, la un terminal aici, am luat niște ulei folosit. Și am două containere blocate de vamă și stăm aici și preconizăm că o să stăm câteva ore bune. Așa că avem containerele pe noi, adică nu putem să plecăm noi de capul nostru așa repede. Că astăzi de dimineață, nu știu, parcă v-am zis că am intrat la planning acum, la noi la Kaplan. Și am fost la Euromax, terminalul din capătul Rotterdamului la Maasvlakte. Și am avut probleme cu containerul de acolo, l-am luat și am stat 3 ore că nu mergea, ceva nu era în regulă cu actele vamale. Și a trebuit să stăm vreo 3 ore, după care am dat containerul înapoi în firmă la ei acolo, că
nu aveam ce să facem cu el. Și acum am luat altul. Mergem la birou să luăm actele și mergem la Amsterdam să facem descărcarea și să ne întoarcem înapoi. Deja e 11:25. Cred că ajungem pe la 12:30, 1 acolo. Cred că o să iau eu actele și pentru colegul meu, că și el are aceeași cursă ca mine. Și mergem direct încolo. Când ajungem la aeroport, normal, pe la încărcările pe care le mai avem de la Caplan, faci dreapta, te duci pe lângă aeroport, așa noi o să mergem înainte, ținem A4 ăsta. Da, ținem A4, A10, nu mai știu ce dracu mai luăm, polanele. Poate! Câte benzi au ăștia aici, bă, frate, bă. Da, bă, glumesc, mă. Aici aș lua postul la benzile și l-a dus și l-a întors. Păi da, bă, că-s prea multe benzi, să nu se ducă ea pe ultima bandă tare, ca nebunii. Care 4, bă, ia mai număr o dată. 5 și cu asta de ieșire. Da. Cum l-am cărat eu pe ăla pe container atunci în curte la TC. S-a urcat ca tâmpitul, vrea să schimbe garniturile, dar eu eram în birou și după aia când am ieșit afară m-am urcat în camion și m-am dus la locul unde trebuie să se urce pe camion și să schimbe ăla. Și da, și norocul lui a fost că m-am mișcat foarte, foarte încet în pula mea și nu a căzut de acolo sau ceva. Da, era sus pe containerul, un moșar și după aia tot era cu gura mare. Da, zic, cu ești tâmpit în pula mea. Ce căutai pe camion în primul rând? De asta v-a făcut râmpilele acolo în pula aia, ca să nu mai muriți ca proști așa, că urci când nu știe nimeni de tine. A țipat el, dar îți dai seama, eu știu, dar m-am mișcat 30 de metri, mă, nu te gândim că m-am mișcat prea mult. Că era din față de la birou de acolo, de la voi, la alți, cum dracu le zicea, Spenal, până la, pula mea, 50 de metri, nu știu. Ia uite ce frumos e pe aici, bă, că n-am mers niciodată, ia uite avioane. Da. Dar nu trece și el un avion pe aici, băga mea, și nu, aici în față sunt mașini. KLM-ul, Transavia. Stai, bă, să mă uit la drum. Bun. M-am uitat eu atunci, bă, dar nu mai știu până de unde începea. De la 2 sau 3, da, de la 3, nu de la 2, da. Da. Bă, dacă ta parcarea au ăștia aici cu aia pe dreapta să mă răbăsă. E imensă coaie și asta în exterior aici și asta spre etajată. Lovim! N-am lovit, băga mea și. Da. Hai că să mergem cu bacul la Amsterdam, frate. Mergem și noi la mall acolo. Mergem și noi la mall acolo. Și vedem ce ne luăm. Uite bacul. Uite ce parbriz albastru are ăsta. E din ăla de soare. Da, heliomat. Și ce vrei să ne luăm de aici? Nu știu, ceva de mâncare, să văd dacă e de băut sau de mâncare? Ambele? Da. Da. Nu mă așteptam să rămân așa de vreme. Bă, cuie, dar chiar că e 43 minute și noi ne-am parcat. Și noi rădeam de ăștia că se parchează de vreme. Hai să vedem ce are la restaurant aici. Ce mișto ești. Te-am dus la restaurant, te-am dus. Primul lucru pe care l-a căutat la restaurant. Și după aia mâncarea. Ole, ola. Amsterdam. Ia să vedem. De câte ori trece? Dimineața-l punem. E pus deja, l-a pus ăla. Da? Dimineața când l-am... Da, l-a pus ăla de acolo. Da, când l-am dat jos, l-am băgat la locul și gata. Da, îl bag acolo în căcatul ăla și voastră. Asta ce e? Cartofi tegul. Ia-o, pune-i în ăla acolo și mănâncă. Uite, l-au făcut cuiburi la păsări aici.
A, ciocănitoare, la ce dracu? Hai ce popon, vezi? Căsuțe. A plezat pentru veverița. Sau așa. Dar uite-te și tu cu aia ca să vezi cât de mare e diferența. La noi ar fi 0 oameni și 40 de mașini și la ăștia 100 de oameni și 3 mașini. Și în rest toți pe biciclete și scutere. Merg biciclete, scuterii, transport în comun, pe jos. Merg mult rău de tot cu aia. Pe când românii în pula mea, 2 mașini la ușă dacă se poate în pula aia. Da, mă, pentru că nici statul nu te ajute. Te împinge să mergi cu mașina, că nu-ți oferă piste de bicicletă, nu-ți oferă nimic. Nu-ți oferă infrastructura necesară ca să poți mergi să înjure mașinile. Nu știu, ai mers vreodată cu bicicleta pe stradă, prin oraș, pe așa, cum a bicicleta? Am mers în Constanța, mi-aruncau ăștia câte un leu. Cu de-alea, cu... Da, cu aia, da. Bă, e rău de tot, mă. Bă, când am văzut, zic, coaie, sunteți terminați în pula mea. Jur, am rămas mască, nu știam că e așa rău, știi? Da, mă, da. E rău de tot, gen. Sunt terminați rău de tot oamenii când văd bicicliști pe stradă. Da, o bicicletă bună, de la 15 milioane sus. Nu. În ziua de azi, să știi cât sunt bicicletele, cea mai ieftină e 12 milioane. Deci, ok. Da, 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 gen au crescut prețurile destul de mult. Ești cu banii ăștia în pula, cu cumperi un Volkswagen Golf 4. Da. Dacă mai pui, hai, 100 de euro. Na, mă, ca plane, că noi ziceam de ăștia, că stau în pula mea. Să opresc la 5 și ne-am oprit la 4. Tu ce ai făcut azi, mă? Eu nimic. Eu măcar am făcut o descărcare, un disconnect, un connect, un ceva acolo. Nu dea și capul, nu era spărea. Deci, bă, dar tu n-ai făcut nimic azi. Nu știu. Da, am ajuns la ăia, la Euromax am ajuns, da. A fost pe grija mea, nu. Am ajuns aici, da. La 1 și da. Ok. În caz din apă. În caz de ceva mă urc repede pe banc și mă traversez partea aia. Da, cum ar fi de seara că mă plictisesc, cobor, mă duc iau bancul, mă duc pe partea aia, fac o poză și mă întorc înapoi. Dar nu, s-aude eu așa în surtin, Dragoș, bă, Dragoș. Și stau și-ți fac cu mâna așa. Amsterdam! Party. Asta e ok, pot să înțeleg cumva, că și eu dacă aș munci aici și aș avea casă, aș vrea să ajung acasă, da? Da, dar mai zis, mai Până nu mă trebuie de mâine să le fac lor încărcări și altele astea când... Mai sunt și excepții cum au fost alte. Eu știu, bă, ce camionagiu care merge acasă. Are și cabina pregătită pentru somn peste toată. Da, mai e un sandwich acolo, ai o păturică, o ceva la tine, în caz de orice, pula mea. Și siropul are toate camioanele, ce băi, da. Astăzi chiar n-am făcut nimic. Te-ai plimbat. Nu stănam, să dau ce pula. Păi da, te-ai plimbat, te-ai dus în capătul ăla, Rotterdamului, te-ai dus în capătul Amsterdamului. Pe unde te duci, mă? Și trag o colegi pe partea aia, că uite cabina aici. Hai, pa. Bravo! A? Da, da, da! Nu mai avea baterie după aia. Gata, frate, s-a încheiat și seara. Ia stați așa, sunt cu colegii aici. Ce vrei, bă? Băgăm un remi corect. Și cam asta a fost. Nu prea câștigăm, dar tu ce-ți bă din gură. Așa că ne auzim în următorul vlog. V-am pupat. Și astăzi oricum am avut o zi foarte scurtă. Ne auzim data viitoare. Pa, din umbră așa.